Velea are un nou prieten. Până când își va ține copilul în brațe, artistul trebuie să se obișnuiască în rolul de tătic, așa că toată afecțiunea și-o revarsă asupra noului membru al familiei, un cățel. Și ce frumos era când pretindeai că mă iubeai, când pretindeai că mă iubeai. Oare s-a stins flacăra iubirii dintre Alex Velea și graviduța Antonia? Chiar dacă se apropie cu pași repezi de marele moment în care vor deveni părinți, Velea pare că nu-i mai acordă toată atenția iubitei lui și noului membru al familiei, cățelul. Cei doi porumbei s-au grăbit să ajungă la studioul de înregistrări, acolo unde și-au petrecut câteva ore bune, iar artistul nu a fost un gentleman ca altădată. A lăsat-o pe viitoarea mămică să se descurce singură, căci el avea toată atenția îndreptată către cățel. După ce au zăbovit ceva timp la studio, Velea a ieșit cu patrupedul din nou să-l plimbe, după care l-a lăsat în grija unui prieten.